S-a întâmplat vreodată să refuzi un client? Refuzatul a fost de comun acord. Chiar recent s-a întâmplat ca o clientă cu care făcusem 2 zone, răspunsese perfect, eram aproape de finalul tratamentului, adică ne vedeam la 2-3 luni, mai și o puține piele de păr, a hotărât să înceapă și zona picioarelor. Mie mi s-a părut că firele ei nu sunt foarte pigmentate, așa că după ce am făcut prima ședință am chemat-o la verificare la 2-3 săptămâni și când am venit la verificare am văzut că îi căzuse cam 20% din păr, ceea ce este un procent foarte mic, iar restul firelor de păr, care erau destul de lungi, indiferent ce setări am folosit, nu se ardeau, erau blonde, albe, erau o combinație chiar dacă erau foarte groase. Având în vedere că nu am reușit deloc să fac nimic cu restul părului, adică n-aș fi avut nicio șansă să-l tratez, ne-am hotărât că pentru doar 20% din păr nu are sens să facem epilarea definitivă. Problema a fost că odată firele de păr nu erau suficient de pigmentate, iar pielea nu era suficient de deschisă. Și atunci când contrastul este mic, adică avem o piele închisă, dar